Dacia MD-87 a fost fără îndoială unul dintre cele mai spectaculoase prototipuri din istoria automobilului românesc. O mașină construită în 1986 la Centrul de Cercetare și Proiectare al Dacia, care rivaliza cel puțin din punct de vedere al imaginii cu celebrele Ford Mustang și Ford GT40. La vremea respectivă era botezat în uzina Dacia drept Ferrariul românesc, mai ales că prima versiune avea culoarea roșie. Una dintre cele mai spectaculoase mașini create vreodată în România, Dacia Sport MD-87, este opera inginerului piteștean Nicolae Cosmescu. Și-a imaginat mașina încă din anii 60, însă a ajuns să o proiecteze abia 20 de ani mai târziu la Centrul de Cercetare și Proiectare al Dacia. Leagănul primului autoturism românesc, uzina din Pitești, cunoaște exact după un an febra lansării în serie a unui nou născut. Pasionat de sporturile cu motor, Cosmescu s-a gândit că Dacia are nevoie de o mașină sport pentru competițiile pe patru roți. În construcția mașinii s-a inspirat din legendarul Ford GT40, a cărui design a fost preluat ulterior și de Lamborghini pe modelul Miura. După ce s-a implicat în punerea la punct a fabricației Dacia Sport, a sesizat că pe baza acestui model poate să-și realizeze visul, o mașină de curse cum numai în Occident puteai vedea. Pe baza unui șasiu de Dacia Sport a refăcut complet caroseria, a coborât-o cu până la 1 metru înălțime și a construit un alt spate din fibră de sticlă. De la modelul de serie a păstrat numai radiatorul. Motorul și transmisia au fost plasate în spate longitudinal, ca la mașinile de curse, iar prototipul a primit 4 discuri de frână. Frâna de mână era hidraulică într-o configurație tehnică total inedită. Comanda cutiei de viteze se făcea pentru un levier ce mergea de la o manetă până la extremitatea spate a mașinii, pe dedesubtul planșeului, dar era protejat de un carenaj. Pentru a asigura o rigiditate sporită, mașina a fost întărită cu 2 lonjeroane. În partea din față, în locul motorului, și-a găsit locul roata de rezervă, iar zona cutiei de viteză a fost ocupată de rezervorul de benzină. La interior, mașina avea numai 2 locuri cu scaune refăcute prinse cu chinci, ca la modelele de raliu. Construcția prototipului a durat numai 3 luni, în echipa inginerului fiind implicați alți 2 angajați ai Dacia, un mecanic și un electrician. Mașina a fost botezată Dacia MD-87, cele 2 litere reprezentând inițialele prenumelor soției și copilului Monica și Dragoș, iar 87 anul omologării. Nicolae Cosmescu spune recent într-un interviu că mașina se comporta excelent din punct de vedere sportiv. Chiar dacă nu primise un motor puternic, având unul clasic de Dacia Sport, urmarea modificărilor aduse, Dacia MD-87 devenise foarte agilă, având un comportament excelent în curbe grație celor 4 discuri și o accelerație net superioară modelului de serie. Mașina joasă, roșie și inedită în peisajul automobilistic absolut monoton din acel timp, degaja o mare putere de seducție. La vremea respectivă, oamenii întorceau capul după ea pe stradă, iar în jurul ei se adunau cu zecile pentru a admira Ferrariul românesc. Din păcate, proiectul n-a trecut de la nivelul de prototip la producția de serie, conducerea uzinei respingând mașina pe motiv de lipsă de fezabilitate. Altfel spus, șefii se temeau că mașina nu se va vinde și le era teamă că își vor pierde locurile de muncă. Nicolae Cosmescu nu s-a lăsat păguba și a continuat să-și îmbunătățească prototipul. În 1988, Dacia Sport MD-87 a primit un upgrade de design cu o nouă capotă spate proeminentă, realizată integral din fibră de sticlă, și o capotă față mult coborâtă cu faruri escamontabile. Până să o supună aprobării, a venit însă Revoluția din 1989, iar proiectul a fost trecut pe linie moartă. Acesta nu a fost primul și nici singurul prototip spectaculos dezvoltat de Dacia. De la celebrul model 1100 la Logan 3, noul sedan care va debuta în toamnă, compania a dezvoltat zeci de modele de automobile și utilitare, multe dintre ele rămase însă la nivelul de prototip. Dacia D33, probabil cel mai spectaculos prototip din istoria companiei, a fost realizat de cunoscutul carosier italian Idea Torino în 1997 la comanda Dacia. Modelul urma să reprezinte noua linie de design a constructorului român, o mașină mai elegantă și, bineînțeles, mai modernă. Din motive necunoscute, probabil legate de criza economică majoră în care se afla România în acei ani, mașina n-a trecut de nivelul de prototip. Unicul exemplar zace acum într-un hangar din Mioveni.
Un alt model sportiv care a devenit în cele din urmă realitate a fost celebra Dacia Brașovia, un concept dezvoltat în 1980 la uzina din Brașov. Pe baza conceptului, uzina de la Mioveni a lansat ulterior modelul Dacia Sport, una dintre cele mai cool mașini din perioada comunistă. Să ai o Dacia în două portiere cu plafonul teșit și motor preparat era o chestie rezervată băieților deștepți din acele vremuri, tovarăși cu legături serioase în partid sau în securitate. Dacia Extaz a fost un alt prototip interesant construit la uzina din Mioveni, modelul care încerca să revitalizeze platforma 1310, împrumuta liniile de design și o serie de tehnologii occidentale. Conceptul a suscitat la vremea respectivă multe dezbateri, fiind pe punctul de a intra în producție. În cele din urmă, Dacia a construit numai 5 exemplare între 1992 și 1994. Mașina nu a ajuns să fie produsă în serie din cauza problemelor cu piesele, furnizorii Dacia nereușind la vremea respectivă să acopere necesarul de piese noi pentru acest model. Un alt prototip cu un nume cel puțin interesant a fost Dacia DCN-ul. Dezvoltat în anii 80, acesta suprapunea o caroserie de Dacia Break pe un șasiu de Aro 240. Mașina a fost produsă într-un singur exemplar testat de Nicolae Ceaușescu. Acesta a anulat însă proiectul pentru că, deși părea o mașină foarte bună pentru terenurile accidentate, dictatorul prefera Aro și se gândea că o Dacia 4x4 ar fi afectat producția de la Câmpul Lung. Alții spun că motivul anulării proiectului ar fi fost unul cel puțin bizar. Ceaușescu nu putea să stea în noua mașină cu căciula de Astrahan în cap, așa cum o făcea în Aro. Dacia a încercat după Revoluție să dezvolte și o Solența MCV. A construit un prototip, l-a testat, însă până la urmă nu l-a mai transpus în producție. Spațiul din spate nu era atât de mare pe cât se spera, iar mașina arăta destul de bizar, parcă ar fi avut o cocoașă. Un alt prototip construit pe ideea de MCV s-a dorit a fi Dacia Nova Van, o mașină pe care proiectanții o vedeau ca având 6 locuri și un spațiu mai mare în interior. În fapt, prototipul era o Dacia Nova mai înaltă și mai lungă. La cât de ciudat arăta, este de înțeles de ce nu a ajuns în producția de serie. Dacia Logan Hatchback a fost mai mult decât un simplu prototip. Bazat pe primul Logan, modelul a fost construit pe ideea că va oferi un acces mai ușor la portbagaj. Hatchback-ul era gândit în primul rând pentru exportul în țările din America de Sud și din India. În cele din urmă, Dacia a renunțat la acest model pentru că a lansat în producție Sandero. Vă mai aduceți aminte de prototipul Loganului cu benă? Nu era o idee nouă. Încă din anii 80, Dacia avea de gând să lanseze un astfel de model. Botezată Dacia 1306, mașina era construită pe baza caroseriei de break modificate pentru a putea îngloba o benă. În cele din urmă au fost construite numai 5 exemplare. Un alt model interesant a fost Dacia Grand Sandero. Dacia a încercat să restilizeze modelul Logan MVC printr-un artificiu de design. A schimbat grila lui Logan MCV cu cea a unui Sandero. În cele din urmă, mașina a rămas doar la stadiul de prototip. În fine, un alt prototip interesant este Dacia Duster Pickup. Mașina are numai puțin de 6 ruți, iar Dacia a gândit-o pentru teren accidentat. Având doar tracțiune față, modelul a rămas din păcate doar un exercițiu de design. România a avut un automobil electric produs aici în țară încă dinainte de Revoluția din 1989. În ultimul an al lui Ceaușescu, la fabrica Electromureș din Târgu Mureș, era produs un autoturism prototip cu adevărat ieșit din comun, botezat Electromobil. În anii 80, Dacia 1310 era mașina națională. Pe piață mai erau alte 3 mărci românești: Lăstunul, produs la Timișoara, Olsitul, realizat la Craiova și Aroul de la Câmpul Lung. Toate erau integral produse în România, cu piese realizate de firme românești. Ambiția inginerilor români la acea vreme era de a produce și o mașină electrică. De ce? Pentru că încă din acei ani își imaginau că viitorul industriei auto va fi unul electric. Se făcuseră deja pași semnificativi în domeniu, România fiind prima țară din lume care producea un moped electric, despre care ați putut citi pe larg pe gadgetreport.ro.
Astfel că ideea unei mașini electrice, una mică, de oraș, pentru mersul la serviciu, era una extrem de tentantă. În 1989, cu câteva luni înainte de schimbarea regimului comunist, la uzina Electromureș din Târgu Mureș, directorul Ioan Oltean și inginerii Zoltan Tot, Ișvan Sabo și Sandor Șabo, precum și alți experți de la Departamentul de Prototipuri Mecanice și de la Laboratorul de Electronică, au reușit într-un timp record să construiască un prototip intitulat Electromobil. Prototipul nu era unul spectaculos, pentru că focusul era pus pe soluția de propulsie. Inginerii construiseră un motor electric destul de puternic, capabil să ofere mașinii o autonomie de până la 50 de kilometri. Era un adevărat record pentru acele vremuri, în condițiile în care bateriile erau o problemă. Constructorii adaptaseră niște baterii produse la Elba, Timișoara, în așa fel încât împreună să ofere autonomia necesară mașinii. Dincolo de motor, a căror specificații tehnice au rămas secrete, știm că electromobilul avea o caroserie de fibră de sticlă foarte ușoară, adaptată pentru un singur pasager. De ce doar pentru unul? Pentru că, fiind un prototip, inginerii au vrut să testeze mai întâi manevrabilitatea și fiabilitatea mașinii, ulterior urmând să se focuseze pe o caroserie mai mare și mai încăpătoare. Cert este că rezultatele testelor ieșiseră foarte bine. Mașina se comporta excelent pe stradă, iar inginerii de la Electromureș începuseră să lucreze deja la schițele unui nou prototip pentru 4 pasageri. Mașina era produsă exclusiv din piese electronice și de structură produse în țară, cele mai multe pentru Lăstun, modelul Dacia 500 produs la Timișoara. A venit însă revoluția și proiectul primei mașini electrice românești a fost trecut pe linie moartă, odată cu stoparea tuturor liniilor de fabricație. Aceea soartă a avut-o, din păcate, o mulțime de invenții românești despre care GadgetReport.ro a relatat în nenumărate rânduri. Mai mult chiar, dosarul tehnic al modelului electromobil a dispărut fără urme. În toată cercetarea a mai rămas foarte puțin pe internet, nefiind de găsit decât câteva fotografii, iar informațiile tehnice lipsesc cu desăvârșire.